Frumoșii mei gemeni, dragii mei, pentru voi, doamna Lilith trece în casa relațiilor. Atenție, pentru că aici putem să vorbim despre tensiuni în relația de cuplu, putem să vorbim de anumite proiecții pe care le faceți, voi, celălalt, vorbim despre oglinzi. Axa, casa 1, casa 7 vorbește despre oglindire, vorbește despre proiecție. Lilith vine din casa ta 6-a, unde în ultimile 9 luni de zile probabil că ți-a revoluționat într-un fel sau altul, hai să spunem, partea cu jobul, sănătatea, poate că ori sănătatea voastră a fost un pic cam pusă în, nu știu dacă neapărat în, dar mai repede aș spune sănătatea psihologică, aș spune, într-un fel sau altul, pentru că vorbim despre Scorpion și Scorpionul are această tentă de psihologie, da? Este psihanalist sau se ocupă cu psihicul. Așadar, cu psihicul profund, legat de emoții, da? Cum a fost ultima perioadă, ultimile 9 luni de zile, cum au fost în viața voastră? Ce ați transformat? Ce s-a schimbat radical? Pentru că vorbim despre radicalitate aici, da? Ce s-a schimbat radical din punct de vedere al jobului? Unii dintre voi poate ați renunțat la joburi sau ați pierdut un job ca să se întâmple anumite schimbări în viața voastră. Poate că, nu știu, poate unii ați avut probleme de sănătate, alții dintre voi, um, poate pe alocuri au existat decese ale unor animale de companie. Pentru alții dintre voi, casa 6 se ocupă și cu animale de companie. Poate că um, serviciile pe care le-ați oferit sau serviciile care v-au fost oferite în ultima perioadă, în ultimile luni, uh, au fost legate, hai să spunem așa, de mai mult de partea asta de psihologie. Ori poate unii dintre voi ați făcut terapie, este foarte ok dacă ați făcut. Bravo, dacă vedeți schimbări, este foarte ok. Dacă încă nu s-a schimbat nimic, încercați să vedeți de ce. Pentru că Scorpionul în casa 6 poate să fie pe parte negativă, umbra Scorpionului este controlul. Casa 6 este casa Fecioarei în origine, care ne vorbește tot despre control. Așadar, cei care știți că aveți probleme cu controlul, umbra, în ceea ce privește jobul, colegii de muncă, nu știu, persoanele cu care intrați în contact zi de zi, pentru că este o casă de rutine, da? Casa 6. Dacă tot timpul ați simțit nevoia să fiți acolo, să dominați situația, să controlați situațiile din viața voastră și ați avut pe parcursul acestui tranzit al lui Lilith, ați avut foarte multă presiune și poate sănătatea afectată din cauza că nu dădeați drumul acelui control, da? Putem să vorbim despre o perioadă chinuitoare, aș spune, pentru unii dintre voi. Acum, Lilith intră în casa voastră a 7. Asta nu înseamnă că sări dintr-o zonă în alta fără noimă. Nu, nu, nu. În casa 6 ține și de obligațiile noastre și de modul în care noi suntem, cum am zis, facem servicii celuilalt. Casa 5, de exemplu, pentru că este o secvență, da? Această roată este așezată cu noimă, nu e așezată pe degeaba așa. Casa 5 este casa iubirii într-un fel sau altul. Dacă acum un an jumate, de exemplu, ați cunoscut pe cineva, a început o relație de iubire, dar aici vorbim despre seducție și alte chestii. În casa 6, această relație hai să o numim că se așează, devine mai serioasă, mai profundă cu Scorpionul aici. De ce nu? Dacă s-a ajuns la o anumită profunzime și ați trecut de testele lui Lilith, adică
de a nu vă lăsa controlați, de a nu vă lăsa dominați, nici voi să controlați sau să dominați doar din frica de a pierde acea persoană. Aici, intrând în casa 7 Lilith, putem să vorbim de faptul că se poate instala un alt nivel în această relație. Timp de 9 luni de zile, relația voastră va trece prin schimbări, de ce nu? Dar vorbim despre autenticitate. Puteți să ajungeți să aveți o relație autentică cu adevărat, eliberatoare, liberă, nu libertină. Atenție, e de mare diferență, în care ambii parteneri să se simtă liberi să spună ce-i doare, ce nu le place și să nu mai proiecteze pe celălalt și să zică tu mereu zici așa, tu mereu faci așa, tu ești un dogmatic, tu ești o persoană limitată mental, tu nu vezi viața altfel, bla bla bla. Se spun foarte multe partenerului de viață când vorbim despre săgetător în casa 7. Putem să vorbim despre acea mentalitate limitativă, însă poate să fie doar o proiecție. Eu să fiu o persoană limitată, da? Sau să am propria mea viziune de relație și să nu mă scoată nimeni din această viziune. Lilith încearcă să vă schimbe într-un fel sau altul pe amândoi, să vă schimbe viziunea în ceea ce privește relația voastră. Nu vorbim despre aici, pe această axă putem să vorbim despre libertatea este foarte importantă, atât pentru voi cât și pentru partener. Da, însă libertatea trebuie să fie, pentru că partea obscură a lui Lilith, să spunem așa, în ceea ce privește relațiile, în legătură cu gemenii și săgetătorii, pentru că sunt pe aceeași axă, poate fi vorba despre libertinaj aici. Da? De-aia spun, nu confundați. Este foarte importantă libertatea pentru ambii parteneri, însă este foarte importantă în același timp este foarte important să explorați, pentru că săgetătorul vorbește despre explorare, da? Despre a ne aventura împreună către a învăța lucruri noi sau a spune ceea ce ne dorim în relația noastră. Hai să explorăm împreună un alt nivel de ce nu, în ceea ce privește sexualitatea, în modul în care noi am comunicat între noi, pentru că axa Gemeni Săgetător are legătură cu comunicarea, da? Și cu cunoașterea sau cu învățarea. Dacă ce știu eu și cu ce știi tu punem aici pe masă și vedem, discutăm, negociem, casa 7 o casa negocierii, da? Voi sunteți foarte buni negociatori, gemenii. Dacă negociem cu acest tranzit al lui Lilith, putem să ajungem la un alt nivel cu relația noastră, la un nivel, bineînțeles, autentic și real în a crește împreună. Pentru că să nu uităm că după ce vor trece aceste 9 luni de zile, va continua în casa cu numărul 8 tranzitul lui Lilith, care este tot o casă a intimității relaționale. Așadar, un an jumate de Lilith în relații vă așteaptă, dragi gemeni. Cam asta este ideea. Încercați să fiți cât mai, hai să spunem așa, cât mai deschiși și încercați să acceptați și viziunea partenerului și încercați să existe o negociere între voi și celălalt pentru a putea purifica într-un fel sau altul, a vă putea purifica într-un fel sau altul relația, da? Dacă nu aveți o relație, e posibil ca în această perioadă să apară cineva în viața voastră, dragii mei, cineva foarte rebel, pe care probabil nu o să puteți să-l țineți în frâu sau să vă simțiți voi atrași, pentru că de-aia vorbim că este o casă de proiecție, să vă simțiți atrași de persoanele rebele, acei băieți răi despre care
În general, femeile sunt atrase, mare atenție pentru că, na, cu săgetătorul în casă 7 e posibil ca relația să nu, mă rog, persoana să nu fie um, disponibilă sau nu disponibilă, dispusă să se compromită. Nu pot să zic altceva. Încercați să vedeți ce tip de persoane, băieți sau gagici rele vă plac, pentru că aici e posibil să existe iluzia pentru unii dintre voi, da? Să idealizați acea persoană și să suferiți mai mult decât să vă bucurați de relație. Cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Vă doresc un tranzit plăcut. Ne vedem în alt material. Ceau!